Bună și bine ați revenit la episodul 9 cu Minecraft. Da, știu, noul skin arată ca un luptător cu o sabie de diamond într-o bluză neagră și niște pumnale în mână, cred. Și are o barbă, oricum arată foarte tare. Așa, și după cum știți, avem mâncare, avem tot ce ne trebuie. Sper. Și acum, în episodul ăsta, cred că o să... Da, ne ducem după ironul ăla. Îl mai știți din episodul 6, da. Dacă vă mai amintiți, e bine. Dacă nu vă mai amintiți, nu e bine. Mă rog. Dacă în caz că găsim ceva pe drum și da, să mergem. Da, bună întrebare, unde era? Aici, cred. Sper. Uitați-o, oai, am deja pat. Dar totuși știu acasă. O să... Dar știți că sunt emoționat de la episoadele astea, că știți, acum e ca și cum aș vorbi la un calculator singur și... Wow, trebuie să omorăm un skeleton. Da. Și... Da, acum... Ca și cum aș vorbi la un calculator singur. Dar când știu că o să mă vadă câteva milioane de oameni, nu, ai că încerc să fie cât mai perfect și să ai tot ce trebuie. Dar să continuăm. Acum nu știu unde e ironul ăla. Știi, uitați-vă la episodul 6 dacă vă aduceți aminte. Și am găsit niște iron, ne duceam după coal. Și atunci cred că e în partea asta. Ne duceam după coal. Da, uita, aici e mai acolo. Și am găsit peștera aia. Și apoi ne-am dus în ea și era... și e și asta, da. Aici a găsit diamond-ul. Uitați, iron, coal. Cum ieșim noi de aici? Ok. Și... Da, aici era. Jos? Uitați, mai era niște coal. Da, uitați aici. 1, 2, 3, 4. Mai e și sus? Nu. Haideți să luăm și asta. Coalul ăsta. Urât. Ok. Da, e foarte bine. Ok, să ne întoarcem acasă sau mai explorăm? Mai explorăm puțin cave-ul ăsta, liane. Aoleu. Un cave, serios. Da, și era niște coal. Să-mi credeți că l-am arătat. Avem 4, o să ne facem un pickaxe și unul îl păstră. Wow, cât coal. What the fuck? Ok.
Noi vrem să prăjim mai lunața și cred că vom încheia acest episod. Și, apropo, episodul următor m-am decis, știu sigur ce facem. O să facem unelte din iron, adică doar, știți voi, cum îi spune, doar un pickaxe și un iron îl vom acum nu-l vom păstra. Voi face o armură. Dacă ne ajunge. Cât avem 9. Fără pickaxe mai avem doar 6. Sus ce? Nimic. Mai avem doar 6. Ce putem să facem cu 6? Ia să putem să mă gândesc. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Încă 1. Și făceam niște pants. Cred că putem să facem niște boots. Stai puțin. Boots, da, sigur, ne trebuie doar 4, dar... Helmet. Ne trebuie 5 la helmet. Da, ok. Da, cam asta a fost episodul. Doar punem iron-ul la prăjit. Și... unde dracu ne-ai casa? Uitați. Ok, avem asta, încă e dimineața. Punem astea. Cam cât ne trebuie? 1, 2, 3. Nu ne trebuie atât, dar să fie acolo. Cred că ne trebuie doar 2, da. Da, mai punem doar 1. Să ajungă normal. Cure hardware. Ce? Stați puțin. Nu. Ceva nu e bine. Time to farm. Nu l-am făcut. Ce? N-am luat vaci. Mă rog. Taken. Și diamond, serios. Bună. Și vom încheia acest episod. Baftă, la revedere.